Și vreau să-l rog pe colegul și partenerul meu, pe domnul director al Bibliotecii Județene Alexandru Râscu, Ghiță Dumitru, să vă prezinte câțiva din oaspeții noștri de seamă, pentru că toți sunt oaspeți de seamă. Toți facem parte din această incindă, ar trebui să ne fi așezat în semicerc, așa. Vă mulțumesc încă o dată mult, mult de tot pentru faptul că sunteți aici alături de noi. Și 100% nu o să vă pară rău. Domnule director, Buzavela Paron. Ne bucurăm că suntem împreună la acest eveniment spiritual, care este inclus într-un parteneriat cu al Bibliotecii Județene, cu Muzeul Dunării de Jos sau al Muzeului cu Biblioteca Județeană. Și vreau să vă prezint foarte pe scurt câteva informații. Din experiența mea, am constatat că în unele locuri, mai ales în provincie, organizatorii monopolizează întreaga întâlnire, încercând să dovedească cât de bine stăpânesc și cunosc ei anumite probleme care se discută la o astfel de întâlnire. O astfel de greșeală noi nu am făcut-o niciodată și să sperăm că nici în continuare nu o vom face. Și cum v-am obișnuit la ultimele noastre întâlniri, mi-aș permite să vă spun și o foarte scurtă, din nou, povestioară. Se spune că marele Albert Einstein, când și-a elaborat geniala sa teoria relativității, ea a fost percepută în totalitate doar de câteva minți luminate ale vremii, pe care le puteai număra pe degetele de la o singură mână. La fel se spune că Einstein, constatând acest lucru, a organizat o serie de întâlniri cu publicul pentru a-și face cunoscută această teorie. Bineînțeles că, așa cum se întâmplă, în unele locuri era foarte cunoscut, în altele mai puțin cunoscut, iar în altele mai deloc. Într-una din zile, când se deplasa cu însoțitorul său, care era mereu același, un șofer, având o indispoziție totală, l-a rugat pe acesta, spunându-i că tot undul cu el ar trebui să învețe ce spunea el în aceste conferințe și l-a rugat să prezinte el, în locul adevăratului Einstein, conferința respectivă. Acesta curajos și-a asumat această răspundere și, într-adevăr, ține conferința, lucrurile decurg foarte bine, dar cum se întâmplă la astfel de manifestări, apare și partea a doua, care constă în întrebări. Bineînțeles că aceste întrebări au început să vină imediat după ce falsul Einstein și-a prezentat problema. Având un spirit de observație genial, acesta, după prima întrebare, îi oprește pe ceilalți care vrea să pună întrebări, spunându-le că bănuiesc că următoarele întrebări vor fi la fel de simple ca și prima. Având în vedere acest lucru, o să rog pe șoferul meu să vă răspundă la el. În realitate, eu vreau să vă spun că vă lăsăm pe mâinile șoferilor noștri de astăzi, care au dat curs invitației noastre, făcând un drum foarte lung, mă refer în primul rând la cei de la Pitești, și doar câteva secunde vă mai rețin atenția, câteva cuvinte despre oaspeții noștri de astăzi. Pe Mâncea Bârsilă îl cunoaște și pe el în continuare o să-l rog să prezinte mai pe larg pe ceilalți. Valoarea acestora este recunoscută la nivel național și nu este nevoie să mai vin eu cu alte precizări. Dacă vreți o singură precizare, în ultimul număr
15 al României literare. Poate, dacă nu cea mai importantă, una din cele mai importante reviste culturale ale țării. Pagina de poezie, o întreagă pagină în această revistă, este dedicată lui Mircea Bârsilă cu noi poezii, noi poeme gândite și scrise de domnia sa. La fel Radu Aldulescu, la fel și Dumitru Augustin Domaț sunt prezenți în, cu comentarii despre alții sau alții despre domniile lor, mai frumos și mai bine de, despre ce fac și ce gândesc și bineînțeles că și pot face acest lucru. Liviu, să începem totuși cu Daniela Păun, care a bătut la porțile poeziei și iată această bătaie s-a concretizat într-un volum de versuri. Știm că emoțiile domniei sale sunt mai mari decât ale celorlalți. Liviu Capșa, la fel un poet local, oltenițean, care are multe lucrări și a participat la multe întâlniri ale noastre, o bună parte din volumele domniei sale, fie că sunt, au fost de versuri, fie că de proză sau de călătorii, le-am lăsat la vremea respectivă. Și nu în ultimul rând, Mihai Vișoiu, la fel cunoscut prozator din zonă, care scrie pentru mine o proză, vă zic ca cititor, nu ca specialist, se aseamnă mult cu proza lui Fănuș Neagu și, nu, și poate că și proza lui Fănuș Neagu se aseamănă cu proza lui Mihai Vișoiu. Îl rog în continuare pe domnul Bârsilă. Cred că am dreptul să, și bucuria, desigur, să vă spun că mă bucur de suflet pentru această reîntâlnire cu orașul Călăraș, unde, de care mă leagă mai mulți ani din tinerețe și prietenia necontenită a unor persoane care se află aici, între care aș vrea să-l amintesc și să mă opresc doar la dumneavoastră pe pictorul, un pictor de mare valoare, domnul Cornel Gura. Eu cred că ar fi bine să, ar fi bine în cadrul acestei manifestări să procedăm în felul următor. Adică invitații să vorbească despre cartea de debut Embleme și Tranzacții, cartea Danielei Păun, despre cartea lui Liviu Capșa, Încoșat la Paris, și după aceea despre cărțile domnului Mihai Vișoiu. În revista Argeș, din numărul 3 pe martie, Dumitru Augustin Doman a scris un text aplicat și, desigur, în cunoștință de cauză, Dumitru Augustin, fiind un cronicar atât de romane, cât și de cărți, de poezie, unul așa, de excepție. De asemenea, Dumitru Augustin Doman, dar asta când va veni rândul lui Liviu Capșa, a scris despre cartea lui Liviu Capșa, una dintre cărțile sale de poezie. În numărul viitor din revista Arge și textul, așa s-a întâmplat să fie, textul tot despre cartea Danielei Păun este semnat de romancierul Radu Aldulescu, unul dintre cei mai de seamă romancieri în literatura noastră contemporană.
Despre domnul Caivișoiu am scris în septembrie 2013 o cronică aproape un eseu, al cărui titlu era povestit exemplare. Și atunci când va veni rândul, voi încerca să justific, între altele, din ce pricină am optat pentru un asemenea titlu. Îi dau cuvântul lui Dumitru Augustin Doman, care este și directorul revistei, redactorul șef, o să mă corecteze din lui. Aș mai avut odată o polemică cu Augustin Doman la bibliotecă scurtă, la bibliotecă la Pitești. Și era un cadru în care eu am spus că filiala Uniunii Scriitorilor din Pitești are vreo 42 de membri. Și Augustin s-a sculat din sală, zice, nu, nu-i greșit, are 37. Și atunci am avut pe moment... No, mă rog, o replică. Și am zis că dacă îi numărăm bine, poate nu sunt nici 7. Nici 37, nici 42. Așa, dar îl rog pe Dumitru Augustin Doman să prezinte așa cum dorește cartea de debut a poetei Daniela Tonu. Vreau, în primul rând, să salut lumea de la Călăraș. Este prima oră la Călăraș. Am mai trecut pe la marginea orașului, așa venind de la mare, am trecut pe la marginea orașului, dar în oraș vin pentru prima oră. Și aș face o mică paranteză, aș spune eu că după 1989, literatura română trece printr-o serie de crize, foarte multe crize. De la criza lecturii până la criza financiară a culturii scrise, a literaturii special și așa mai departe. În schimb, două lucruri, aș zice eu, că s-au câștigat după Revoluție, în afară de, deci unul este desigur libertatea de expresie. Fără aceasta scriitorul este mort, chiar a fost mort, este cazul lui Radu Albulescu, care este cel mai important. Eu am scris despre 8 romane de la lui, 8 a publicat, și am scris de mai multe ori că este cel mai important romancier apărut după 1989, și care n-a putut să publice niciun rând înainte de 1989. Deci, libertatea de expresie este aerul și apa unui scriitor. Și în același timp, după 1989, s-a mai câștigat un lucru foarte important. Cultura, în general, nu mai are centru. În general, dacă ne uităm acum, sunt două, trei festivaluri literare pe lună, niciunul nu e la București. Toate sunt în țară și cele mai reușite, culmea, cele mai reușite sunt în marginile de țară, la Bătășani, la Satu Mare, la Sighetul Marmației. Deci, ca în sfera lui Pascal, în ce privește literatura, centrul a început să fie pretutindeni și marginile nicăieri. Ei bine, vreau să vă spun că astăzi centrul literaturii române contemporane este la Călăraș, unde vin eu pentru prima dată. Adică unde vii tu e centru. Pe Liviu Capșa îl cunosc de mai mult timp, de 20 ceva de ani. Pe ceilalți doi autori care își lansează cărțile astăzi, acum îi văd pentru prima dată. Cum nu prea sunt eu un foarte bun vorbitor și în afară de faptul că mă bâlbui, n-am nici memorie, am să încerc să citesc câte ceva din cronica la Embleme și tranzacții la Daniela Tăun. Ziceam că Daniela Tăun
a apărut ca poet anul trecut, așa pe neașteptate, ca din spuma mării, ca un fluture alb de vară, ca o margaretă în florile câmpiei române. Cu metafora asta, fiind ea de aici. Și zic, a publicat grupaje de versuri în mai multe reviste din România, chiar și în Argeș, înainte de a cunoaște pe autoare, a luat niște premii la concursuri naționale, la unele am votat chiar eu, tot așa, fără să o cunosc. Apoi a debutat editorial cu volumul de față. Zic eu că mi se pare prozaic așa titlul, deși eu care am citit cartea știu de unde vine titlul și știind de unde vine, el poate părea poetic, dar altfel când îl citești în librărie, ți se pare prozaic, nu zic contabilicesc cumva. Și câteva caracteristici ale acestei poezii. Poeta, zic eu, este nostalgică, de o mare sensibilitate, așternând în budoarul liric poeme de iubire melancolice. Și aici citesc, fiind domnișoara de liceu, nesigură și însingurată, logornică unui foc de valnic, ce mă ască dinăuntru un an de zile la rând. Închei citat. Deși Pascal Bruckner susține că dacă astăzi mai există romantism, el este de natură libidinală și nu sentimentală. Daniela Bon, chiar dacă face parte din generația aceasta 2000, care, cred că fie spus, a descoperit ea acum, așa în avalzi, mizerabilismul, sexul, uitând că, de fapt, îl descoperise în anii 20-30 la noi, cel puțin Joe Bobza și alții avantgardiști. Deci, 2000-iștii, în general, marșează pe mizerabilismul ăsta și pe mult sex și pe drog și pe așa mai departe, încât s-a ajuns să fie foarte, foarte căutați poeții, ca să zicem așa, în ghilimele, normali, care scriu cu sentimente și cu, și cu cuvinte, nu neapărat poetice, dar în general. N-are, fiind programul aglomerat, aș vrea doar să spun că cel mai bun poem din carte și să vi-l citez este cel intitulat O parte din mine, care mi se pare chiar arta poetică. Totdeauna eu caut într-un volum de poezii un poem care să fie cheia întregii creații din volumul respectiv. Și aș zice eu că aceasta este arta poetică a Danielei Bowen. Chiar dacă altora probabil o să le placă mai mult un alt poem sau poeta preferă alt poem. Dar pentru mine acesta este, pe care îl citesc. Mi-a promis că nu se doară. Când mi-a fost smulsă prima aripă, cerul meu din albastru s-a făcut violaceu. Nu te opri, am spus. Când și a doua aripă a fost smulsă, un țipăt prelung, ca un cocor rătăcit, s-a înălțat spre cer, lăsând dâre de lumină normală. M-am privit în oglindă și nu mă mai cunoșteam. Și mi-am zis, s-ar putea ca tocmai zborul Ferrari să fie cel adevărat. De învățământ.
clasa a 5-a a apărut o fetiță foarte frumoasă. Se vedea că este sensibilă și eram și diligentă la clasa aceea. Și aveam ore de compunere. Intra în programul școlar, ore de compunere. Și într-o dată am văzut că în ceea ce scria Daniela era cu totul altceva decât față de ceea ce scriau colegii. Mai mult, chiar și în exemplele pe care le dădea la gramatică, ne trebuia să-ți dea exemple, modul de exprimare a subiectului, a complementului, a atributului, Daniela făcea o figură aparte. Încet, încet am înțeles că ea scrie și poezie. I-am dat să citească pe vremea aceea, pe clasa 6-a, Lucian Blaga, mă rog, și alții poeții pe care un copil de clasa 6-a îi putea recepta cât de cât. Și în clasa a 7-a era un concurs național Tinere Bundeie și Daniela a luat premiul 1 pe țară. Performanța era extraordinară. Gândiți-vă că la acel concurs participau elevi din Timișoara, din Cluj, din București, nu? Mulți dintre ei care crescuseră chiar în familie de intelectuali. Însă talentul și-a spus cuvântul. Știu că Daniela a scris poezii și în timpul liceului și după liceu, după care a urmat un hiatus. Întâmplarea a făcut să auzim unul de celălalt, am întrebat dacă mai scrie, le-a spus că nu mai scrie și în sfârșit, în anul 2013, într-un timp record, adică din primăvară până în toamnă, ca să folosesc un titlu bineșios, a scris această carte care are circa 70 de texte. Am publicat-o la o editură prestigioasă, deci Stracus Arte, și am scris pe copertă, pe ultima copertă, următorul text, care mi se pare că surprinde principalele caracteristici ale poeziei Danielei Păun și ziceam așa, dimensiunea intimistă a discursului liric propus de Daniela Păun are valențele unei moderne și mature insurgențe de tip feminin. Substanța confesivă, centrată pe tematica solitudinii, este susținută de o intensă vibrație emoțională, iar datele biografice dobândesc, prin interiorizarea și rafinarea lor, statutul de ficțiuni lirice, al căror numitor este zbuciumul generat și întreținut de așa numitul târg cu viața. E un vers pe care îl citez aici între ghilimele. Talentul de a pune în lumină paradoxala relație de înrudire dintre reculul existențial și elanul vital particularizează viziunea poetică a Danielei Păun. Acestea, deci, așa cum cere în principiu condiția celei de-a patra coperți, să fie un text nu prea lung, să fie un text esențializat, care să-i permită celui ce vrea să cumpere cartea, să-i dea seama despre ce este vorba între coperțile respectivei cărți. Ieșind din chingile a ceea ce am spus atunci și recitind de mai multe ori cartea, cred că cele spuse vor rămâne multă vreme valabile, cel puțin până la apariția unei alt volum de poezie semnat de Daniela Păun. În plus, față de aceste observații, a zice că tematic este vorba de două aspecte.
1. Poeta corporalizează liric, așa numitul zbucium interior, tipic feminin, mai ales dimensiunea pe care o numeam insurgență, tipic feminină, se leagă de, de această stare. Și o a doua componentă, să zicem, tematică, ține de de amintiri, mai ales amintiri din copilărie, și sunt câteva poeme foarte frumoase care, în care, vorbind despre copilărie, vorbește implicit și despre câmpie. Poemele respective mi-au adus aminte așa de un poet din această zonă extraordinar și care mi-a fost foarte, foarte bun prieten, e vorba de regretatul Marin Lucșan. Și când vorbesc de regretatul Marin Lucșan, încerc acum să lansez și o provocare. Poate că ar fi bine să se organizeze o manifestare literară care sub genericul Marin Lucșan, sau să se facă odată la 5 ani, la 10 ani, 5 ani măcar, câte un simpozion care să aibă ca obiect poezia lui Marin Lucșan. În ceea ce privește, cum să zicem, realitatea mesajului, punem în ghilimele realitatea mesajului, din poezia Danielei Păun, a zice că sunt unele texte în care poeta vorbește direct, apelând în acele texte la tipul de discurs care are un anumit filon epic, și alte texte în care este preocupată de realitatea irealului. Adică e vorba de acele texte în care Daniela Păun inventează situații, deci situații imaginare, care au menirea de a exprima nu numai o stare de vibrație, intensă vibrație emoțională, ci și o stare, a zice, chiar dramatică, de zbucium, de revoltă. Sub fiecare dintre tipurile de poezie avem de-a face cu poetă care știe să își asume anumite măști și sub măștele, anumite măști, când vorbesc de măști, mă gândesc la faptul că ea poate să facă pe omul bucuros, pe omul trist, pe omul melancolic și așa mai departe, pentru că masca îi permite să își asume asemenea stări. Acum, ce se întâmplă? Când noi vorbim despre măștile, în cazul unui poet, măștile ale eului poet, desigur, uităm un singur un lucru. Acela că cerem poeziei cât mai mare cantitate de emoții. Și desigur, dacă într-o poezie nu este emoție, nu avem de-a face cu un lirist de înaltă calitate. Ce se uită? Se uită faptul că omul nu poate să facă literatură atunci când suferă. Deci dacă el merge la o mormântare unde răposatul este foarte drag, poate să meargă imediat acasă să apuce să scrie o poezie. După cum nici dacă este în vârtejul unei foarte frumoase stări de fericire, nu va putea merge imediat să transcrie pe hârtie respectiva stare. Avem de-a face în cazul poeziei și în principiu în cazul artei cu așa numita emoțiune volitivă. Deci poetul își amintește el niște stări, așa, iar datoria lui este să lucreze în așa fel cu
propriile amintiri și cu uneltele sale, adică cuvintele, în așa fel încât el să poată să construiască ceva, adică un text care să fie receptat de cel care o citește, la, ca și cum ar fi fost, ca și cum ar fi fost scris în vârtejul unor evenimente, așa mai departe. Nu mai mă lungesc, spunând, dar vreau să închei spunând că am toată încrederea că Daniela Păun, în care eu pusesem mari speranțe, când eram în clasa 7-a, 8-a, credeam că va fi o mare scriitoare. Așa și a pierdut mult timp, dar poate că uneori și îndepărtarea de un anumit țel, de un anumit obiectiv, este benefică, în sensul că atunci când se raportează din nou la obiectivul respectiv, intensitatea trăirii poate să fie, să fie mai înaltă, mai ascuțită, să aibă o mai mare acuitate. Vă felicit pe Daniela Păun și după ce Radu le spui câteva cuvinte, așa să citească două poeme. Vreau ca să rugăm pe domnul suprefect Ion Stan, care este pontifex maximus al autorității locale, să ne rostească câteva cuvinte de bun venit. Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt suprefectul județului Stan, mă numesc. În primul rând aș dori să vă salut și să vă spun bine ați venit în urmea noastră. Același salut din adresă și din partea domnului prefect George Iacob, care din motive obiective deocamdată nu poate fi prezent și mi-a spus că îi pare foarte rău, dar este la un eveniment, în altă parte intervenit așa peste timp. Țin să vă spun că sunt onorat în primul rând să vă avem invitați în urbea noastră. Este un eveniment înalt de cultură. Și mi-aș fi dorit ca aici, să, dacă s-ar fi putut, domnule director, să avem și elevi de la licee. Ei au săptămâna asta școala altfel și probabil era un eveniment deosebit. N-am putut să leg, am căutat o clasă, dar n-au putut avea alte activități deja planificate. Ce să vă spun, vă urez succes în tot ceea ce întreprindeți în toate activitățile. Doamne Păun, la fel. Ne cunoaștem de ani de zile și am citit câteva versuri din cartea dumnei cu ceva timp în urmă, când era încă sub tipar, nu? Și să, ce să vă spun, succes mult, vă mulțumesc mult, mă grăbesc că avem un foarte activitate. Pentru că e a doua ieșire a mea în public. Nu o să vă spun mai nimic despre cartea mea, am să vă invit să o citiți. Și atunci o să înțelegeți tot ce eu am încercat să transmit acolo. O să vă citesc două poezii, sunt noi. Ele vor face parte din următorul volum la care lucrez și care sper să iasă până în toamnă. Prima poezie se numește De primăvară, ea a fost deja publicată în revista Argeș, un număr din martie. Mi-e teamă că am să uit să te mai chem, acum când bate în geamă nouă primăvară. Îmi pare tot mai des că este un blestem care, deși nu vreau, începe să mă doară. Te simt tot mai departe și rece ca o stâncă pe care chiar de soare să reșuie zăpezi. Se cască între noi o liniște adâncă și o ceață tot mai densă prin care nu mă vezi. Mai rătăcesc pe străzi și scot din amintire momentele în care ne mai vorbeam de noi, dar când apare în ochi o lacrimă subțire, percep că fără voi eram împărțit la voi. Se simte primăvara, iar florile de măr stau să pornească în muguri, să râde iar în soare. Eu încă mai aștept să mi reprinzi în păr, să ne lăsăm grăjiți de pomii plini de floare.
Cealaltă poezie se numește O altfel de iubire. Iubește-mă așa cum nu ai mai iubit nicio femeie până acum. Iubește-mă pentru teama cu care încep fiecare zi, gândindu-mă că la sfârșitul ei nu o să te mai regăsesc. Iubește-mă când îți aduc dimineața cafeaua pe masă și în loc de îndrăgită, îi pun în ea toată afecțiunea de care sunt în stare. Iubește-mă pentru zâmbetele, uneori amare și înghețate pe chip, când mă las coborâtă de nefericirea unui prieten. Iubește-mă pentru mâinile obosite care niciodată nu se satură să te mângâie de a ajuns să o facă și mie. Iubește-mă în zilele în care sunt taciturnă sau obătută și nopțile în care adorm fobind în vise în care eu și tu suntem mereu împreună. Iubește-mă pentru neîndemânarea cu care îți fac nodul la cravată care mereu iese strâmb, pentru încăpățânarea cu care rostesc că nu mai pot și mă abandonez inerției, dar tu mă ții strâns de mână amintindu-mi că ești aici. Iubește-mă pentru neîncrederea cu care te privesc adânc în ochi atunci când mă surprinzi cu un buchet de flori pe care nu-l așteptam, gest pe care nu obișnuiesc să-l faci pe plân. Iubește-mă când dac și refuz să te privesc, condamnându-te la supliciul unui șir de întrebări care îi primesc răspuns. Iubește-mă atunci când mă porc ca un copil, alintându-mă la brațul tău. Iubește-mă atunci când, fără un motiv aparent, vezi lacrimile curgându-mi pe față și te amuză rimelul care se întinde și mă face să par ca un loc, dar tu îmi spui că sunt mai frumoasă ca oricum. Iubește-mă și spune-mi că strălucesc când îmi trag ochii aceia mov, care știu că nu-ți place deloc. Iubește-mă când mă entuziasmează până la exaltare o întâmplare care ție se pare copilărească. Iubește-mă atunci când mă ghemuiesc la pieptul tău după un coșmar și-și cer să înveghez somnul alungându-l pe al tău. Iubește-mă atunci când îți arăt distrat cea mai frumoasă cămașă la care tu ții foarte mult. Iubește-mă pentru nesăbuința cu care cheltui ultimul ban pentru a-mi cumpăra cel mai nou parfum, deși mai am acasă încă 10. Iubește-mă pentru insistența cu care îți dau mesaje, în care îți spun ce dorul este, deși abia n-am despărțit. Iubește-mă pentru răbdarea cu care te aștept în ploaie, când te pună la piele, cu toate că mi-ai cerut să merg acasă. Iubește-mă pentru neliniștea pe care nu știu să o ascund când telefonul sună și nu-mi răspunzi. Iubește-mă pentru toate cuvintele pe care ți le-am spus, pentru cele pe care nu le-am spus, pentru tot ce nu am făcut, pentru tot ce voi da, pentru tot ce sunt, pentru tot ce nu voi fi vreodat. Iubește-mă cu altfel de iubire. Zvărat, doamnă Tulescu, dacă măcar să spui cum se numește textul tău critic. Îndebun meritul, nu? Îndebun meritul, da. Am rămas tot de versul ăsta care e primitorul, iubește-mă cu altfel de iubire. Ce să spun, noi toți cei trei care am venit acum, din de la Pitești și Comine, am venit să mă punem în bazurie pentru cei doi încurvați, deoarece am scris despre ei. Și inclusiv eu, am scris de tot despre Mișoiu și o dată despre doamna Daniela Pământ, deși textul încă n-a apărut, dintr-un fel de disfuncție, deci el e responsabil pentru ce s-a întâmplat. Și încercam acum să găsesc un punct comun între cei doi, între doamna Daniela Pământ și Mișoiu. E greu de găsit, dar el există. Ambii par să aibă o motivație a scrisului irepresabilă, care pornește din suflet. Au ceva de spus și de-aia scriu. Nu scriu pentru că vor să se facă scriitor sau nu știu ce. El are mai multe de spus, dar fiindcă a trăit în inima lui, aproape domnul cu domnișoara, dar se simte lucrul ăsta în cărțile lui și în cartea dumneavoastră de debut. Și iarăși, pe doamna Daniela Pământ am cunoscut acum, în momentul ăsta, și tot încerc să mă uit la ea, să o identific cu poezia care scrie. Și pe el l-am cunoscut al altă lucruri. Deci pe el l-am cunoscut atât cu poeții și cu ea și ceva, acum am luat de 50 de ani. Și plagiindu-l pe Mircea Băsilă, când el scoate chiar
13 ani, am închis ochii și odată m-am trezit, eu de 60 și el de 75. El de 70. Am închis ochii la 13 ani și când ne-am deschis aveam 50. Asta ți aparține, dar au folosit-o mulți. Ulterior am aflat că ei aparține de cea mărțină metaforă. Hai de aia, să vină domnul Capș. Da, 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 da. Dar parafrazându-l pe dumneavoastră, că pe Neamișu, a zice că la 13 ani am luat 20 bastoni în cap. Că el știe. Nu ți-a dat ce? Nu mi-a dat ce. El a făcut box la Chineau. Toți a făcut. Noi avem circunstanțe atenuante. Deci și el a fost. Da, avem circunstanțe atenuante. Am cunoscut atâția tâmpiți care n-au făcut boxe, cât și m-au făcut. Dar noi avem circunstanțe. Am luat comunitate strut ca să putem... Dacă am ceva vreo chestie, tot noi am făcut boxe. Am făcut boxe. N-avem carnet. E scuză. Sau avem și carnet. Am avut licență. Licență și carnet de sigur. Deci am luat 20 bastoni în cap la 13 ani și m-am trezit la 60. Trebuia să fie eleva, adică a reușit la aici, la liceul numărul 2 și fiind bucureștean, plăcut. Da, am reușit la liceul numărul 2. La portuitul. Mă rog, hai că aveți că aveți cuvântul după aceea. Era o nostalgie extraordinară de aceste lucruri, deoarece noi când ne-am văzut la doamna Dumnezeu, în 68, tata a făcut primul ziar în... A fost redactor și la tribuna Ialomiță. Primul ziar în tribuna Ialomiță l-a făcut tata. Și la numărul 100 a venit și atunci. A venit mai de primul. Nu. La primele numere, la tematic. Iar primul număr a fost pe 23 februarie și a venit la 26 februarie. Numărul 100 s-a... Aia la 26, sărbătorit ca lumea. La Crăciun, căutați. Ei nu se putea. Se cânta atunci la Crăciun, aia. Cântați cotita. Când eram pe Ialomița și tot asta. Era o chestie, când eram pe Ialomița. Recolpește. Hai să... Deci am intrat în proză. Am intrat în încheiem secvența aceasta dedicată Danielei Băun. Reamintim faptul că textul tău care va fi publicat în numărul viitor, se intitulează un debut meritos, iar textul apărut în numărul 3, semnat de Dumitru Augustin Toman, se intitulează un debut remarcabil. Urmează să apară o cronică în revista Familia de la Oradea, așa, și deocamdată încă una în revista Buceafăru și aș încheia amintind pentru cei care știu și informându-i pe cei care nu știu că Daniela a apărut în vreo 5-6 reviste din țară prestigioase, în toate cu câte o pagină. În Actualitatea literară în Banat, în revista Argeș, în revista Capeneaua Literară, în revista de la Galascu, se cheamă Porto Franco. Mă rog, și este lucrul acesta spune foarte mult, întrucât era vorba de un nume necunoscut. Orice redactor șef de revistă putea să aibă anumite rezerve, dar calitatea textelor, i-a entuziasmat și la primul număr, nu că să mă aștept încă 2-3 zile, la primul număr când a fost posibil, a dat drumul în pagină la poemele Danielei Păun. Chiar aștept o carte foarte frumoasă, așa, o aștept cu nerăbdare volumul următor. În continuare, Augustine, să vorbim puțin despre poezia lui Liviu Cașa. O să o facem mai pe scurt, așa, da, să mai accelerăm, să ne aprindem. Da. Dar nici nu observăm de aici, da, când vine noaptea. De aici nu se observă noaptea. Liviu Cașa este un poet așa, destul de frenetic, aș zice eu, fără să aibă în substanța cărților,
nimic din Marin Sorescu, doar din în privința faptului că e foarte mobil, așa, seamănă cu Marin Sorescu, poate și prin faptul că e și parodist. A scris un volum de parodii după Dinescu, concetățeanul dumneavoastră. Cred că a fost invidios Dinescu, unele poezii au ieșit mai bune decât originale. Că nu este localnic, este de Slobozia. Mă rog, e din tâmpie de aici, Călărașul, făcând parte din postul, așa. Cartea aceasta despre care vorbim acum este un fals jurnal de călătorie la Paris. Este Parisul văzut de un poet de la Voltenița, din România, de unde vreți, și nu găsesc eu acum o poezie să vă spun că, de fapt, ducându-ne noi, care ne ducem la Paris, căutăm lucru și turnul Eiffel și asta. Și iată o poezie care arată atitudinea poetului față de întâlnirea cu Parisul. Sfatul. Nu-ți risipi vremea cu fleacuri, mă povățuiră unii, cu o vastă experiență de turist cultural. Concentrează-te pe obiectivele importante, cantonează-te în perimetrul esenței, dacă vrei să bifezi și tu o exemplară întâlnire cu Parisul. Eram gata să le urmez sfatul, când o râmă spărgând pavajul în curte la Louvre, îmi încurca toate planurile. Deci, o râmă de Paris, dar e o râmă de Paris, nu-i de Oltenița. În schimb, în nou volum, așa, care urmează, e puțin schimbat Liviu Capșa, asta e pagina care va apărea numărul acesta pe aprilie din revista Argeș. Liviu Capșa este la noi în filială, filiala Pitești, al unui scriitor, ne face o onoare asta. A luat și premiul filialei acum 2 ani sau 3 ani, da? Pentru asta, pentru... Nu pentru asta. Da, da, da. Și i-am adus așa să aibă în avant-premiere pagina. Da. Mulțumesc. L-am cunoscut pe Liviu Capșa cam în aceeași perioadă când l-am cunoscut pe domnul Sorin Danciu. Personalitate de seamă a județului Călăraș și pe vremea aceea funcționa aici în cernacul Albatros, unde ne mai întâlneam cu gândul toți la poezie. Pe vremea aceea, Liviu Capșa scria parodia atât de frumoasă încât, cum bine spunea Augustin Doman, era mai bine să nu fi spus că sunt parodii. Pentru că parodia, în termeni așa specializați, este, se numește hipertext. Ea se află în raport cu un text pe care îl ia peste picior, căruia arată defectele, hipotext. Ei, vreau să spun că hipertextul era superior cu totul așa numitului hipotext. După aceea, Liviu Capșa a început să scrie poezii, eu a zice, sub influența lui Marin Lucianu. Și chiar au și scos împreună, la editura Calende, un volum de poezie. Noi Sudiști. După aceea, Liviu Capșa a zice că se ia în serios la maxim ca poet și a început să scrie o poezie
caracterizată printr-un foarte interesant amestec de ironie și melancolie. Un amestec care adesea, în mod intenționat, are și un caracter, a zice, moralizator, într-un fel care amintește de unele poezii ale lui Joe Boza din Orion, din ultima lui perioadă. Ei, acest volum despre care vorbim, Un coșar la Paris, are un titlu semn-curios, dar și semnificativ. În ce constă semnificația? În faptul că un coșar care merge la Paris nu va fi interesat așadar să vadă neapărat lucrurile cele mai extraordinare din această capitală a culturii europene, ci coșarul nou este interesat și de lucrurile banale, de lucrurile umile, de tot ceea ce iese la urma urmelor în cale. Dacă ar fi acum să caut și eu un punct comun între poezia lui Liviu Capșa, atât cât permit mesajele acestor două cărți, a zice că se aseamănă prin faptul că și cartea Danielei și cartea lui Liviu Capșa sunt într-un fel niște jurnale intime. Mai dacă putem numi fără nicio rezervă cartea lui Liviu Capșa ca jurnal intim, respectiv jurnal de călătorie, care notează impresiile de la Paris, cartea Danielei Păune ar fi un pseudo-jurnal, întrucât scrie din amintire. Ori poetica jurnalului intim obligă la o anumită calendaritate, la scritura zilnică sau cel puțin ritmică și așa mai departe. În dincolo de faptul că este un jurnal, această carte a lui Liviu Capșa interesează foarte mult și prin nenumăratele aspecte ce țin de intertextualitate. Sunt cu tare stradă pe care a trăit, cu tare scriitor. Apoi nu mai vorbește de scriitor, ci vorbește despre personajele unui roman celebru. Într-o carte vorbește despre podul Mirabeau și nu este nici podul Mirabeau, este podul lui Ghion. Așa oricine știe, e vorba de un text celebru al lui, l-aș putea citi, al lui Apollinaire, podul Mirabeau. Într-o altă poezie, și am zis el, încheie poezia vorbind despre mările Barbieri. Mările Barbieri, e vorba de ultimul vers din celebra poezie din ceas de dus al lui Ion Barba. Dacă și Nadir la tem, poetul ridică în sumarea de harfe răspirate ce-l zbor din versile pieni și cântec istovește, a spus cu numai marea, meduzele când plinde marea, meduzele când plimbă sub clopotele verzi. Între filele de jurnal ale coșarului care se plimbă prin Paris și care mai și judecă din punctul lui de vedere lumea pariziană, am ales poezia Amintiri de acasă. Într-o vitrină a unui restaurant românesc, câteva borcane de murături încearcă să ne aducă aminte de acasă. Au fost convocate și sărmăluțele, iar mititeii sfârâie undeva, cu mirosul perfect camuflat, că doar nu suntem într-o bodegă de tablă din Budește. Încep prinde și mămăliguța culoarea soarelui, revărsat peste miriști, în luna lui cuptor, când aerul de tuturor lucrurilor, unduitoare forme fluide, precum luminosul acvariu din colț. Nu lipsește nici portul tradițional, mult mai prietenos, decât costumele impecabile ale domnilor, ce vor respecta la secundă timpul brazilicei pauze de masă. Mă rog, eu închei spunând că avem în cazul lui Liviu Capșa
un poet autentic, care este un profesionist de înaltă clasă, în orizontul poeziei, în orizontul poeziei directe, a poeziei care nu are nevoie de zorzoane literaturizante, care este interesată să apropie cât se poate de mult mesajul de realitatea unui text literar. La noi, literatură, s-a făcut lucrul acesta, mai ales în domeniul prozei, e vorba de perioada intervenică și de curentul interesat de autenticism. Prozatorii, dar și după aceea poeții, mai ales Joe Boza, nu mai vor să literaturizeze, vor ca textul lor să fie un document, în ghilimele, existențial, care o oglindește atât cât poate de mult un text realitatea. Mulțumesc. Dăm cuvântul domnului Liviu Cașa. Aș începe prin a spune că sunt bucuros și onorat să fiu astăzi aici, înconjurat de atâția prieteni din Pitești și din Călăraș. Mi-aduc aminte că mai bine de 10 ani în urmă, asemenea manifestări literare erau frecvente la Călăraș, când eu făceam echipă cu regretatul Ștefan Drăghici și, din câte știu, ele continuă acum și sub oblăduirea lui Sorin Danciu. Acest volum de versuri nu este un ghid cultural, nu este nici un ghid turistic și aș zice chiar nici o carte de impresii de călătorie. Este o sumă de imagini ale mele, așa cum au fost ele oglindite în oglinda Parisului. Pentru că dincolo de muzee, de bulevarde, de teatre, de celebre grădini, Parisul este o oglindă în care te vei vedea, care te obligă să o vezi și în același timp să privești în tine. Să privești cât mai adânc în tine. Dar cum o carte de versuri nu se poate povesti, vă rog să îmi permite să citesc câteva poeme din carte. Ce-am să mă fac? Ce-am să mă fac eu, Doamne, cu atâtea amintiri esențiale, cu atâtea imagini de vis din orașul ăsta ce-ți intră în suflet, în carne și în biografie? Mi-ar trebui poate un clasor să le așez după mărimi și culori, dar pe cel din copilărie l-am pierdut de mult, sau poate l-am dăruit cuiva, nu mai știu. Oricum, mă temeam tot mai mult de timbrele alea micuțe cu zinți, care începuseră să macine timpul, precum rotițele ceasornicului CFR ce sforăia pe dulap. Dar să revin, cum spuneam, unde să grămădesc eu atâta potop de trăiri, atâta noian de imagini ce-mi vor devora întihnă memoria, până voi rămâne un ecran alb, o pânză fluturând în apierea domoală a serii. Paris, Paris. Parcul cu iarbă tolănită la soare, nume celebre moțăind în statui, dealul Montmartre călărit de legende, madone în muzee cu gândul haihui. Ghilotina luminii căzând peste piețe, prospere afaceri printre nori în defans, cloșari sprijinindu-și umbrele bete, malurile Senei în turistic balans. Ediții pleiat răsfățate în vitrine, buchiniști bătuți de vânturi și ploi, portrete de regi chiriașe în palate, prima doamnă în poze cu umerii goi. Alta, tot Paris, Paris. Clădiri și bulevarde osmaniene, excremente cu pedigri pe trotuare, poduri de piatră neluate de apă, plaje fără ieșire la mare, lasere pișcând girafa de oțel, cercei în vitrine, în urechi și în nas, pălării, șepci, turbane, basmale, monumente celebre la fiecare pas, suave adieri de brânzeturi, reclame băgate în ochi fără milă, bistrouri cu limba terasei afară, pe ziduri semețe,
Gargui de Prăsimă. Înainte de a începe să prezentăm pe scriitorul Mihai Vișnoiu, aș vrea să îi mulțumesc eu domnului Sorin Danciu pentru felul în care a promovat în județul Călăraș atât cartea Danielei Păun, cât și, cum să zic, promisiunile Danielei Păun dinainte de apariția cărții, în ziarul al cărui director este. Rog pe Radu Aldulescu să înceapă prezentarea. L-a prezentat așa? Da. Se prezintă el. Haide, da. Gândeam o întâlnire cu un jurnalist care sărbătorește 75 de ani de viață și 50 de ani de când a venit pentru prima oară la Călăraș. Și o să vorbim despre asta. Lucrurile au evoluat într-o cu totul și cu totul altă direcție. Motiv pentru care vă anunț public că voi face o întâlnire cu ziaristul Mihai Vișoiu la Centrul de Jurnalism, unde o să vă întâlni cu tinerii jurnaliști ca să facem și ceea ce gândisem acolo. Dar lucrurile s-au schimbat radical dintr-un motiv care pentru mine generează o emoție specială. Puțin dintre cei prezenți știu, Liviu și Mircea Bărsilă știu. Nașul meu de cununie a fost criticul Alte H. Ionescu, Pui Ionescu de la revista Argeș. Deci revista Argeș pentru mine înseamnă ceva cu totul și cu totul special. Și atunci spiritul lui Puiu l-a adus și pe Liviu, a adus-o și pe Daniela, l-a adus și pe Mircea și așa mai departe. Spuneam că este un moment de emoție pentru că asta e, în urmă cu foarte mulți ani, nu sunt eu atât de bătrân, dar așa era vremea, că eram elev în clasa a 7-a când am debutat în ziarul Tribuna Ialomiței și am plecat la Slobozia, la redacție, eram copilul ziarului, George Grigorescu, Dumnezeu să-l odihnească, Aurel David, Ion Alecu, în birou cu Mihai Vișoiu, cel care era la începuturile sale ca jurnalist la Tribuna Ialomiței, erau 4 ani de când era acolo, și la evoluția domniei sale ca jurnalist, o să vă citesc o secvență antologică din ceea ce noi publicăm de câteva zile în Jurnalul de Călăraș, din această carte care îl prezintă pe Mihai Vișoiu ca un cronicar unic al acestor vremuri. Moment de emoție pentru că, așa cum spunea Mircea Bărsilă, în 1984, când am venit repartizat în Călăraș, Aurel David, secretarul de redacție de pe când eram eu elev și mă duceam la Tribuna Ialomiței, acum foarte important redactor șef al ziarului Vremuri Noi, după 2 ani l-au dat afară în urma scandalului cu Ion Angel Mănăstire și acolo am fost coparticipant la genocid, a venit și mi-a spus, până să-mi propună să merg la ziar, uite, avem un cenacul, cenacul Albatros, făcut cu Mircea Sântimbreanu, vino că am nevoie de un secretar de cenaclu să-i convoci pe toți, la telefon, la nu știu ce. Atunci l-am cunoscut pe Mircea Bărsilă și acea echipă extraordinară de la Inspectoratul pentru Cultură și de la Centrul de Îndrumare a Creației Populare, cred că așa se numea. Oameni extraordinari care au însemnat și înseamnă ceva pentru cultura română. De n-aș vorbi decât de Pavel Șușară, nu? Cu care și cu Mircea Bărsilă și cu toți ceilalți o luam, și cu domnul Corneliu Radcu, pe care tot atunci l-am descoperit în prima sa ipostază de actor, A treia țeapă, după care este o emblemă a culturii călărășene. Lucrurile au evoluat în momentul în care am ajuns la Direcția pentru Cultură, reprezentantul Direcției pentru Cultură, pe vremea când Direcția pentru Cultură făcea numai cultură, între timp noi ne-am axat pe patrimoniu, era Liviu Capșa. Acolo ne-am intersectat și cu Puiu Ionescu și lucrurile au evoluat. Pentru că acum, mai de curând, Mircea Bărsilă să mă caute la telefon și să-mi spună, vezi că există o fată extraordinară, o poetă excepțională,
din Călăraș, haideți să o promovăm. Au ajuns versurile la mine, atunci vă fac mărturisirea publică, m-am îndrăgostit de Daniela, de poezia ei, pentru că este o poetă extraordinară, deja știe că am dat niște versuri unor interpreți să facă după ele cântece, pentru că are câteva versuri excepționale. Și am ajuns la concluzia că, practic, din punctul de vedere al culturii, vorbea aici un maestru al culturii contemporane despre criză. Eu cred că nu există niciodată criză în cultură și mai cred că momentele dificile ale unei societăți nu fac altceva decât să împingă înainte cultura. Și istoria a dovedit acest lucru. În aceste vremuri atât de dificile din toate punctele de vedere, aici la Călăraș, datorită unor oameni inimoși, și nu o să spun acum numele președintelui Consiliului Județean, că îi fac reclamă și nu vreau să-i fac când vine campania electorală, dar a unui om extraordinar, cum este domnul Neagu, s-a făcut acest muzeu, care este o replică în România a muzeului Washington DC, care este la ora actuală, iar alt prilej de satisfacție, am trezit invidia directorului Muzeului Național de Istorie, care a spus, noi la București nu avem ce aveți voi la Călăraș. Din toate aceste puncte de vedere, spuneam că fiecare personaj prezent aici reprezintă în sufletul meu ceva special. Pe de altă parte, însă, revin la domnul Mihai Vișoiu, pentru că domnia sa reprezintă, pe de o parte, un reper al vremurilor noastre, domnia sa fiind un ziarist important până în 1989, să fii corespondentul Scânteii într-un județ, era mai tare decât primul secretar în anumite momente. Pe de altă parte, să treci printre ceea ce a trecut Mihai Vișoiu în 1989 și să ai puterea să te impui pe piața românească cu atât de mare forță încât să devii un personaj emblematic al crucișătorului presei românești, cum era alintat ziarul Adevărul. Iar dacă s-ar apuca să ne povestească numai această secvență, eu am făcut niște emisiuni de televiziune și poveștile domnului Vișoiu în legătură cu Cristian Tudor Popescu și cu Dumitru Tino sunt extraordinare. De-aia spun că nu știu dacă e timp pentru toate aici. Dar în această carte ne întâlnim cu cel mai important element al jurnalisticii pe care a practicat-o Mihai Vișoiu și a literaturii, pentru că el se găsește undeva la intersecția unor Panaiti Strati, alături de Fănuș Neagu și alături de Eugen Barbu. Acolo le văd eu, pentru că acel limbaj frust al lui Barbu, pe care Panaiti Strati nici în teama momentele cele mai dramatice ale existenței sale nu și le-ar fi putut imagina, se întâlnesc cu imaginarul și cu talentul de povestitor care l-au făcut pe Fănuș Neagu să-l recunoască pe Mihai Vișoiu ca un corespondent al său, motiv pentru care coperta 4 a cărții poartă chiar această prezentare document. Spuneam că domnul Mihai Vișoiu, vorbesc mai mult acum despre dânsul, pentru că dânsul urmează la rotisor, este extraordinar și o să vă citesc o secvență din această carte, Moartea dinaintea morții, în care vorbește despre momentul, vă spuneam că e momentul dramatic al tuturor, dar în primul rând al existenței domniei sale. Și nu știu câți ar fi putut să treacă cu atâta forță peste așa ceva. Și ne povestește câți dintre năimiții prezentului care uită despre trecut, îl ascund sau se fac și dizidenți. Deși dacă ne uităm cu atenție, vedem că până în 89 nu erau chiar atât de dramatic anti-sistemului respectiv. Domnul Vișoiu povestește exact ceea ce se întâmpla înainte de 22 decembrie 1989 și ajungem la secvența când pentru București trebuia să transmită acele mesaje pe care cei mai în vârstă vi le amintiți în legătură cu evenimentele care se petreceau. Și domnul Gheorghe Voicu, care era secretar de partid, un om convins de, și cu mare curaj,
Încropind cuvintele pe care să le înregistrăm, am făcut o declarație din care se simțea o oarecare teamă, iar ezitările se vedeau de la o poștă. Cei de la București, de la control, mi-au dat imediat telefon și mi-au spus să introduc în finalul înregistrării lui Gheorghe Voicu următoarea frază. Suntem hotărâți să dăm trădătorilor și dușmanilor poporului român cea mai puternică și dârză replică și la nevoie să apărăm cu cerile revoluționare, cu jertfa supremă, viața noastră. Nea Voicu, pentru că merită să-i spun așa, s-a uitat la mine și mi-a zis textual. Chestia asta s-o citești mai tare, Nea Bișoiule. Bineînțeles că această frază a ținut loc și de rămas bun, plecând imediat din camera unde aveam redacția. S-a întors însă imediat și mi-a adus aminte următoarele. Îți aduce aminte când în vară, înainte de 23 august, a venit televiziunea română și a făcut un mare reportaj cu Slobozia? Ne-ai urcat pe hotelul Muntenia, pe mai mulți secretari de partid, directori, muncitori și maestri, să vorbim despre orașul nostru, despre cât de frumos este, cât de bine trăim. Doamna de la televiziune era cam nemulțumită că nu vorbim cu tragere de inimă, că ne încurcăm în cuvinte. Până la urmă a ieșit, e drept, cam greu ce își dorea echipa de filmare. Atunci, în timp ce operatorul și electricianul strângea aparatele, dumneata te uita la noi și ne-ai zis: sper că acum ați înțeles și voi cât de greu se mănâncă căcat. Fostul primar al Slobozii, aplauze că le merită. Fostul primar al Slobozii l-a luat de umeri pe unul și vorbea despre un meci pe care nu-l văzuse niciodată, pentru că se speriase foarte tare. Ei bine, acel moment este cel care îi dă de plină libertate lui Mihai Vișoiu să devină jurnalistul, ziaristul satului românesc. A fost om care a avut curajul, sub oblăduirea și a lui Adrian Păunescu, să spună adevărul despre sat în timpul de până în 1989, dar mai ales este, și această carte are măcar acest rol de document, a tot dezastrul care s-a produs în satul românesc, despre care și eu am scris și mulți dintre dumneavoastră aveți rude pe acolo și știți cam ce s-a întâmplat cu satul românesc. Este un scriitor important, avem o poetă importantă, avem un poet și un parodist excepțional, avem unul dintre cei mai importanți prozatori, cred că cel mai premiat prozator român contemporan, și bineînțeles că avem revista Argeș și l-avem pe Mircea Bârsilă, care în sufletul lui este călărășean până la moarte. Aici sunt cam trei cărți. Deci una
Este romanul savuros, un roman autobiografic, care probabil mă va face să schimb titlul la noua mea carte. Am scris trei cărți fragmentare despre moarte și ultima se numea Moartea de după moarte. Am publicat vreo 7-8 capitole în presa literară. Asta se numește Moartea dinaintea morții. E cu totul așa. E cu totul altceva. Este de moarte nu scăpă. Așa. Este una, o altă carte despre cu un subiect, un box, în sportul acesta extraordinar, făceați evocări aici, dar am fost când s-au întâlnit Hemingway și cu regizorul John Huston, dat într-o cafenea, atunci s-au întâlnit prima dată și primul lucru s-au bătut. Zici, tu ești Huston? Da, eu sunt bun. Mergem afară. S-au zis afară și-au boxat, avea 100 și ceva de kilograme. Și s-au întors prieteni și așa a rămas toată viața. Și aș zice eu că cea mai importantă carte, care nu sunt delimitate aici, le-am delimitat eu, cititorul, este cea despre marginile, despre mahala, despre cea mai bună povestire din toată cartea asta. Mi se pare dragostea cât o... Dragoste mare cât o cruce. Dragoste mare cât o cruce. Proza este o proză document. Nu își pune problema Mihai Vișoiu, care este prozator spectacol, rubrica mea din revista Argeș, și într-o lună se numește cititorul de roman și într-o lună se numește spectacolul literaturii. Ei bine, aici este spectacolul al literaturii, cât nu se poate. Deci el nu-și pune problema unde se termină ficțiunea și unde începe realitatea sau invers. Este un document, viața lui fără niciun fel de opreliști și retușuri descrisă. Nu face pe rău nu știu ce. Se vede, cum s-a spus, dragostea față de țărani. Aș zice, mi-a adus aminte că o novelă de început a lui Ion Băieșu, iată, alt prozator din Câmpie, Ion Băieșu. Bultoiani, la foale. Da, așa, se intitula Sufereau împreună. Aici era vorba de un alcoolic, un tip care se întrecea cu băutura, și soția lui tot încerca să-l aducă pe drumul cel drept, nu reușea și el însuși încerca să, cât îmi aduc eu aminte, că n-am mai citit-o de vreo 40 de ani, și el încerca să vină pe drumul drept, dar nu puteau nici ea să-l îndrepte, nici el nu reușea și atunci ei sufereau împreună. Ce mă voia? Așa se întâmplă. Titlul ăsta mi-a venit în cap când ești domnul Iorbușoiu, care suferă împreună cu țăranul din Câmpie. Are și niște proze fragmentare, proze din două rânduri, din cinci rânduri, face niște portrete absolut extraordinare, numai din câteva tuși. Aia sunt mari pictorii așa, care trag din câteva linii un mare portret expresiv, cum se poate. Ei, așa face una de asta foarte scurtă, aș putea evoluție. Oamenii se băteau pentru bani. A venit unul și a zis, am să mă bat pentru mine și a câștigat toți banii. Pe toți lumea i-a uitat de când un om a spus, am să mă bat pentru toți. A murit, dar a rămas. Deci s-a dus el așa. Și încheie aici cu o autobiografie, cum să-i zic eu, cu o profesiune de credință, din care aș cita doar, zice, sunt cetățean de onoare al orașului Slobozia, grație celui mai odios plan pus la cale de cei care vreau să-mi dea o cumplită lovitură.
mizând pe faptul că vor fi suficienți consilieri manipulați de ei ca să nu mă voteze. Întâmplarea a făcut ca unii consilieri pe care ei îi considerau chitiți împotriva mea, l-au știut să cântărească și l-au votat nu pe Mihai Vișoiu, ci pe Neamișu, care nici înainte n-a fost tovarăș, nici acum domn, care a intrat în piață nu cu legitimația de ziarist, ci cu banii în buzunar și cu bună ziua să trăiești și să-ți dea Dumnezeu sănătate. Cred că Agustina a esențializat lucrurile care pot să fie spuse într-un cadru din acesta, care sunt de invitație temporară. Așa, lucrurile care pot să fie spuse despre cartea lui Mihai Vișoiu. Despre această carte voi spune și eu câteva cuvinte, pentru că, la rândul, doar pe aceasta am citit. Am citit-o, am început lectura cu anumite rezerve, dar mă gândeam că e vorba de un ziarist care se apucă să treacă de la un gen la altul, la literatura beletristică. Așa. Și dintr-o dată, când am intrat în universul Mahalalei Ploieștene, Malul Roșu, de la o pagină la alta, scriitorul este fascinant. Și cred că această combinație între Panaiti Strati și Eugen Barbu din Groapa, ea a reușit foarte bine, dar nu e vorba de imitație, nu e vorba de pastișe, este vorba de un discurs romanesc ce poartă amprenta, sigilul inconfundabil al lui Mihai Vișoiu. Sunt, între altele, este un arhitect în ceea ce privește construirea textului. Știe foarte bine unde să se termine un text, nu lungește cu un cuvânt. Așa, textul știe să dozeze, să zicem, situațiile grotești, situațiile dramatice. Ori toate aceste aspecte ne fac să recunoaștem că avem de-a face cu un prozator veritabil. Și pentru mine, romanul din roman, romanul Moartea dinaintea morții, este unul dintre cele mai valoroase în literatura noastră contemporană. Sunt câteva, sunt mai multe povestiri în acest roman, care Moartea dinaintea morții, care se vrea, să zicem, o monografie, dar una antisentimentală a Mahalalei Ploieștene din perioada războiului, cu toate lucrurile groaznice pe care memoria, care a rămas vii în memoria naratorului, și în anii, încă un deceniu după sfârșitul, după sfârșitul războiului. Eu i-am, un singur lucru i-am reproșat lui Mihai Vișoiu în cronica pe care am făcut-o la cartea aceasta, pe toată pagina aceasta, faptul că sunt mai multe povestiri, dragoste mare cât o cruce, cea despre Gore și soția lui, despre cel care vrea să vine și cu piciorul tăiat din război. Două găleți și bani și un acrobat. Așa, și vrea merge la într-o zi de târg și face pariu că el va merge pe frânghi, el cu picior de lemn. Acolo este, nu putem intra în amănunte, să vedem de ce face el treaba asta. Pentru că era, el era, era bătăușul satului și trebuia să limpezească lucrurile. Ori poate trăi ca lumea, ca toți oamenii din satul respectiv, ori alege moartea, mergând pe frânghie. Dar înainte de a alege mersul pe frânghie, le propune dușmanilor să se bată cu el.
pentru că în bătălia asta poate mai avea o șansă să scape. Și textul se termină, să zicem, ambigu, ambiguitatea este o mare calitate a unui text, mai ales în proză, încât nu ne dăm seama dacă ce s-a întâmplat mai departe cu el. Și sunt în povestirea despre Gore, lăsând la o parte, era un uriaș și când apare el în sat acolo, în Mahala, soția lui era foarte scurtă și este la porții femeile și zice că ia uite, dragul, cât e de mare ăsta, și alaltă, poate e greeroi. Așa, mă rog, și așa întrebat. Și ăsta avea un obicei, Gore, care Pilar este omorât la o nuntă de un amărânt, așa? Dădea, făcea un zmeu în fiecare primăvară și atârna fâșii de zmeul acesta, pe care erau scrise toate înjurăturile pământului către Dumnezeu. Și dădea drumul zmeului, așa, se ducă la Dumnezeu și în felul acesta el îi dovedea lui Dumnezeu că el, Gore, nu l-a uitat. Așa. În fine, sunt aceste texte trebuia să facă parte din Moartea dinaintea morții, din romanul Moartea dinaintea morții, care se află între coperțele acelei cărți. Mai sunt câteva texte lirice sau parabolice, sau este acolo despre cum se apără cineva de lupi, de un foc la banii pe care îi avea în, geantă. Un casier. Așa, un casier. Și a treia parte a cărții, așa se circumscrie, a zice, prozei picarești. În sensul că personajul trece prin felurite experiențe de viață, experiențe care fac dovada faptului că este vorba de un destin care se află într-o strânsă legătură cu vremurile aflate ele însele în mișcare. Și tot, în fond, e vorba de un spectacol în ceea ce privește traseul destinat al personajului, stă sub semnul refuzului acelor vremuri, pentru că el trebuie să trăiască desfundând WC-ul, trebuie să lucreze la calea ferată, cu piatră, cu traverse. În fine, până când ajunge profesor, gazetar, și cea de-a treia carte este de o mare noutate în literatura noastră, întrucât este vorba de povestiri cu boxeri, care trec prin, de obicei, prin întâmplări dramatice și adesea paradoxale. De pildă, pe unul dintre boxerii roagă soția lui să se lasă învins de soțul ei în ring, pentru că el era în deplin, așa, și biologic, și ca formă sportivă, și la duș se spală unul pe altul boxerii și cel care s-a lăsat învins află că învingătorul nu știa nimic de intervenția soției. Sau altădată se luptă între ei doi frați sub privirile speriate ale mamei care nu înțelegea cum se poate lupta el. Dar acum nu știu, el nu merge, aș aminti, boxerul, copilul care ajunge boxer și care îl învinge pe Ion Marin, campionul Ion Marin, aducându-și aminte de o scenă din copilăria lui, când uitându-se pe gaura cheii, vede într-o situație licențioasă, le vede pe mama și pe sora lui. Bun. Și cea de-a treia parte este... Dar cea mai groaznic acolo este altceva. Jucăriile lui erau soldații de plumb. Da. Și după ce termină toată povestea din casă, se duce, pune un tuci, scoate
cercurile de la plită, pune în duci și topește soldații de plumb. Aruncă topitura în curte și vede că s-a răbat o talpă de soldat cu ținte. Și când vede iar imaginea de soldat, se duce și spune că îl plumbul. E chestie obsesie totală, este fantastică. Asta a fost tradusă la polonez, la unguri, că a circulat cu scrisul. Ori m-am aflat că au citit-o și le-a plăcut. În fine, încheie spunând câteva, citind câteva fraze din textul meu despre romanul respectiv, ziceam așa, subtilitatea sa constă în știința de a fotografia din cele mai bune unghiuri o situație, de a surprinde din mers esențialul, de a decupa detaliile semnificative dintr-o întâmplare și de a-și construi cu ochi de arhitect, textele. Desigur, aceste aspecte se adaugă și altele, de care o să vă convingeți, citind cartea aceasta și de la următoarea condiție. Nu o să-i placă romanul Moartea dinaintea morții, îmi rog să-mi trimită mie cartea și îi trimit contravaloarea pe cartea respectivă. Îl felicit pe Conu Mișu pentru valoarea cărților sale. Te rog, vreau să fac două considerații. Sunt ultimului cititor, l-am redescoperit anul acesta, îl citisem, dar nu-l înțelesesem cum am reușit acum în ultima perioadă. Este un prozator de o foarte mare vitalitate, cu o putere de comunicare teribilă și vreau să vă spun că este aici, alături de noi, ultimul care a coborât după baricadele Republicii de la Ploiești, a lui Candiano Popescu. Și la probe și la figurat. Aveți cuvântul, domnule. Dacă mai vrea cineva să spună ceva, nu vreți, eu am venit la voi, atât, să știți. În primul rând, bună ziua, să vă mână, să trăiți și să știți că n-am venit uitând de unde am plecat. Am venit acum 50 de ani și sunt tot ca acum 50 de ani. N-am venit să mă dau cu fetele mari pentru că știu câte avorturi am făcut. Mă bucur că nu sunt elevi în sală, că nu vreau să fie băgate prin banduri și alte chestii. Mă leagă de Călăraș 4 ani care au fost mult mai ușor decât de unde venise. Puțină lume știe și unii deloc. Trebuie să vă spun că la Călăraș a trebuit să merg chiar pe sârmă. Pe sârmă fără plasă, nu datorită oamenilor pe care i-am cunoscut și erau formidabili, ci din cauza unor șefi care erau atunci. Dar important este că am supraviețuit și amărâtul de absolvent de Institutul Pedagogic de 3 ani de la Galați, încadrat la Casa de Cultură, făcea treabă și de băiat de prăvălie și de cel care mobiliza corul bărbătesc, răspundea de teatru popular care era în sfârșit o bucurie printre necazurile mele și de cenacul literar. Vreau să vă spun un singur lucru. Cea mai mare bucurie a mea la Călăraș a fost în 1966, când au fost scoase de sub cătușe cântecele Pui de Lei și Batalioane Trece Scarpați. Aici era Casa de Cultură, sus se făceau repetiție. Domnul profesor Pratu, fostul colonel Pratu, care știu de cei mai în vârstă, mai sunt aici câțiva, era dirijor. În momentul când se cânta, e nenumărat, când se cânta
batalioane trece scarpații și puitele ei, în fața casei de cultură se adunau toți oamenii care treceau să asculte și băteau din palme de pe culoare, de pe trotuar. În perioada în care am fost aici, s-au montat Scrisoarea pierdută, Sosesc de seară, Conul Unida față cu reacțiunea, Io Mircea Voievod. Deci au fost spectacole care au dus Teatrul Popular din Călăraș sub conducerea lui Aurel Elefterescu, Dumnezeu să-l ierte, și care se bucura de o distribuție fantastică cu Ornea Alexe Oprescu, cu Ornea Mița, cu Florin Dumitrescu, doamna Susan, Ana Negreanu, doamna Dogaru, Geta Arghiriades, George Grigorescu. Și dacă am uitat pe cineva, să mă ierte, că și pe ei i-a iertat Dumnezeu cu unii din ei. Vreau să vă spun un lucru pe care n-am să-l uit. Trebuie să le mulțumesc oamenilor, băieților, cu deontologia golanilor, care știau să se respecte întreg, cu care jucam remii de sâmbătă până luni. Deci nu să credeți că vișoiul ăsta care a ajuns la ziar a uitat vreodată de unde a plecat. Și la ziar am aici pe colega mea, Rodica Simionescu, de la Scânteia. Mă luau în toate ședințele, că nu sunt principial, că nu sunt critic, și le-am explicat că am și eu o echipă la supraț, că dacă îmi ridic mâna să la unul și la altul, aia de sus, îmi cade chipla și cine știe în ce cade. Și atunci, tot eu le spuneam că merg pe sârmă și n-am plasă și cad acolo, mă așteaptă nu numai că în rugântul, dar mă așteaptă și leii flămânți. Și să știți că în 40 de ani de presă, 30 de ani, 27 de ani, în vechea o rânduire. Nu am criticat pe nimeni cu leafă mai mică decât mine. De la mine în sus am sărit cu capul. Să știi, am fost prieten cu fotbaliști, am fost prieten cu oameni în general. Și îmi pare rău că nu mai este Vasile Pârloc, care mi-a fost prieten de adevăratele, Bebe Florescu, Mirlan, cu toți care am fost prieteni. Eu vorbesc despre prieteniile mele. Despre ce am făcut, vă spun că știu că vă e foame. Înainte de toate, să vă spun că golanul ăsta este manualul de jurnalism la universitate. Și după el se fac reportajul portret și relatarea de la un eveniment internațional de sport, campionatele mondiale de box. Deci, sunt aici. Despre mine, în jurnalul ascuns, Ion Erhan, radiografia unei sinucideri politice, sunt singurul nominalizat, eu nu văd, cine vede, să citiți doar primele 7 rânduri, deci sunt singurul cu nume mic. Întâlnirea de ieri cu corespondențe județene a creionat expresiv, poate chiar prea expresiv pe alocuri, imaginea zbaterii grele în care se află agricultura noastră. Băieții și-au lăsat reținerile și autocenzura în cuier, la intrare și s-au avântat pe drumul adevărului. Cinstelor, Mei Vișoiu, corespondent într-un rodnic perimetru din Bărăgan, cunoscut ca o gură rea, a mers chiar mai departe decât toți ceilalți, promovând erezia să se dea mai mult pământ săranilor cooperatori decât prevedea acum statutul în ce privește lotul personal pentru a-și cointeresa realment în creșterea animalelor. Deci aveam curajul atunci, deși era la pupitul mare, era Dumitru Popescu Dumnezeu, era Neacostin Cămintea. Deci nu fac pe nebun. Și acum să vă spun ce am scris. Și cu asta termin scurt. Deci, am scos Dragoste Mare cât o cruce în 1997, pentru care am luat Marele Premiu pentru Literatură, inspirată din box, premiul acordat de Federația Europeană de Box Amator. Și după aceea, când am ajuns în țară, mi l-au acordat și premiul Ion Bănciulescu. Am scos Mihai Leun, Altarul Durerii, după ce a ieșit campion mondial, la care am fost la toate întâlnirile lui internaționale, atât în Germania, în Austria, în Franța, peste tot am fost cu Mihai Leu.
Am scos povedania unui învingător cu Doroftei, pe care l-a cunoscut și a contribuit la creșterea lui de la junior și până a ajuns campion mondial și în ajun de Sfântă Oboteasă pe 4 noapte de 4 spre 5 la american, la spre 6 a fost la noi, Oboteasa, a câștigat întâlnirea cu Bal. Iar după întâlnirea asta în care a fost bătut în primele 3 reprise cu o dușmănie și mă rugam să cadă, să moară, să nu să scape din infernul ăla, s-a întâmplat un lucru pe care americanii nu l-au crezut. S-a trezit și l-a bătut pe acest Balbi până în ultima repriză de nu s-a văzut. Dar când a ieșit din ring, arăta franjuri, curgea carnea după el. S-a băgat într-o cadă plină cu gheață, doar nasul ieșea afară și mi-a zis, neamișule, spune nevestei să nu vină cu copiii la aeroport, că s-a întâmplat meciul avut loc la San Antonio, în Texas. Și este, cum să vă spun, un suflet extraordinar. Despre Mihai Leu, ce să vă spun, câtă inimă are Doroftei, Mihai Leu are și o educație fantastică și un bun simț de nedescris. Și la el am fost și când a câștigat titlul mondial la Hamburg și când și l-a apărat la Köln cu Carlos, cu fostul campion olimpic de la Barcelona. După aceea am scos o carte dragă mie, Răstignirea țăranilor, tragedia agriculturii românești. Mă bucur din suflet că în țara Sabre și domnul Constantin și domnul Angel de la Independența, în care sunt aici, și dumnealor au fost de față la o vizită a mai marilor politici. Veniți la ei. Păi spuneți ce... A zis așa, pișorul am venit după ce am citit, dacă... Să văd dacă e adevărat. Și eu am spus ce a spus domnul. Deci are să vrea să plece consilierea în întârziere. Un ministru se lăuda, era domnul Ancea, spunea, noi am creat societățile, dar toată lucrurile era dumneavoastră și a vrut să plece. Era spes basculă. Se întoarce cu mine și ai să vorbesc, să vorbesc cu domnul Bișoiul. Și spune, Bișoiule, am venit pentru tine ca să văd dacă e adevărat ceea ce spui. Domnul președinte, eu nu mint. Ca dumneavoastră mințiți de gheața. Textual, eram de față și vreau să mă spun acum că ne leagă ceva. Noi suntem mândri, bădenii, că Daniela Păunecu, de acte. Sunt mândru că domnul profesor Bârsilă, în 84, când a venit, eu eram primar, și un apostolat, cum se făcea apostolatul? Aveam niște cenacuri literare și făcea niște șezători cu copiii. Seara, când nu era lumină, de la ora seara, era vorba de toamnă, noi la opaiți, la lampă, făcea acele șezători și cerea cu literare copiii. Era o plăcere și mâncam oameni fiert. Nu ar fi corpul la ziarul județean, l-a scris despre meciul avut cu Independența, Dunărea Călăraș și Cupa României. Domnul Bișoi. Și în poartă fiind eu și spunea că... În era angă. Zicea că sunt frumos vârlucă și eu de-abia prindea mingea. Lasă, domnule, că cu cei mici trebuie să țină toată lumea. Numai ăștia mari acum mai calcă în picioare. Pentru că trebuie să închid chei, pentru că dumneavoastră vă este și foame. Sete la da, vă rog din suflet să luați pe Mihai Bișoiu, așa cum știți de acum 50 de ani cei care sunt în vârstă. Iar cei tineri să întrebați pe părinții dumneavoastră dacă îl știu și dacă îl știu, să spun ce pe aici și eu vor spune. Un golan! Iar, da. Dar atunci golani aveau o deontologie a lor, nu scârbele astea care sperie, iau leul de mâna bătrânilor și le fură coliva din sinie. Și închei tot cu o chestie a boxului.
Dacă toți mai mari ăștia care fac politică și nu văd ce au în lingură, ar afla sau s-ar ghida după legile boxului, această țară și lumea toată ar fi altă. În box se spune așa, să nu lovești sub centură, să nu-ți lovești adversarul pe la spate, iar dacă a căzut, du-te la colțul alb, la colțul neutru. Dacă poate să reia lupta, își ridică lumânările în cap, lovește-l. Dacă nu, vezi de treabă. Pe când ăștia, abia așteaptă să se vadă cu tine. Eu vă mulțumesc! O să bună să trăiți! Și sper pentru o zi să vin la Călăraș, să vedeți că nu v-am spus, am luat campionul învinșilor, este vorba despre poporul român. Poporul român care a avut tot ce a existat pe fața pământului, inclusiv cea mai grozavă pădure, un codru superb. Și unul din fiii poporului român s-a culcat la umbra unuia din arbori de la margine. Și dimineața, și avea de toate în jurul lui. Dimineața s-a trezit că era cam dezbrăcat, nu mai avea nici piete, nu mai avea nimic. Și dar ce s-a întâmplat? Și vine unul și îi spune, zice, a fost o furtună azi noapte. Și a căzut primul pom în care, arborele la care dormeai tu. Și aia era că un os avea o scorbură. Și a căzut. Și unde? E, până dimineața din arborul ăla s-au făcut un milion de cost de topor. Da, așa o primă trebuie. Iată cu lui bani și moarte sunt lucruri mai ciute. Acum dați-mi voie să spun și eu niște lucruri pe care dumneavoastră nu le știți. Deci... Pierdeți din timpul de autografe. Domnul, am o rugăminte. Nu, ce e autografe, le dau fără să mint. O să vedeți. Dar autografe e autografe. Dacă Mihai Biciuiu s-ar fi născut în SUA, ar fi trăit pe scaunul președintelui sau ar fi murit pe cel electric. Pune despre mine un ziarist. Iar eu vreau să spun un lucru care se numește noi. Pe toate pământurile, oamenii numără stelele. Noi, românii, feciori de ciobani, de ciobani cărora lupii le-au mâncat oile, le păzesc să nu cadă. Alături de noi la acest act cu adevărat spiritual și revenind la mica mea povestioară, se zice că Einstein ar fi zis atunci că a fost cea mai reușită conferință a lui. Personal, mie mi-a plăcut cel mai mult această acțiune și cred că sunt asentimentul dumneavoastră să mulțumim și invitaților care au făcut un efort deosebit de a ajunge la noi, de a fi punctual și de a ne prezenta lucruri atât de utile fiecăruia dintre noi. Vă mulțumesc! Și cărțile, să știți că sunt la prețuri de mizerie, pentru că și nu am de ce să țin la preț, pentru că sunt scrise pe banii mei, nu am fost la nicio carte sponsorizat, pentru că ar fi trebuit să fac un fut, cine știe ce gen. Așa că îi juri de la stânga, la dreapta și invers pe toată lumea. Dacă vreți, să le dau pe gustate. Le luați și trimiteți bani. Și am lansat prima carte în pușcărie și am plecat de acolo cu profesor din Călăraș, care era ținut de 3 săptămâni în preventiv. La Cram Plața a doua, a treia am lansat-o în... Vă mai apuciți de marcare? Da, domnul. Era ei, de unde era prima viceprim-ministru? Mureșanca. Ana Mureșanca. Bravo, George Marin, nu stătea acolo. Dar ei de aia câți erau cu copilării cu ei? V-am spus că nu vă mint. Da. Thank you.
dar nu spune cu cine. Deci, asta este autograful. Nu mint pe nimeni, cu data. Da, și atât. Să trăiți. Știu, domn profesor Dumitrescu, fost profesor la Marina Militară, la Liceul Militar. Păi nu le-am uitat, nu veneam să joc remi la dumneavoastră în casă. Mihai Bișoi. Domnul... M-am uitat la poză și... Așa era când făceam mint armată. Da, asta știu. E solid. Hai să-ți dau o carte. Chiar te rog să trăiești. Știu. Mă bucur că te văd. Dar eram încă la, dar eram în cort de vreo 3 ani, sunt drept.